Grupa muntoasă Retezat Gădeanu. Poziția geografică. Localizată în vestul Carpaților Meridionali, grupa muntoasă are următoarele limite: la nord, culoarul Bistriței; la sud, subcarpații Geti și Podișuri Mehedinți; la vest, culoarul Timiș-Cerna, iar la est, Jiul. Geneza. Această grupă muntoasă s-a format prin cutarea și înălțarea scoarței terestre în timpul cele mai noi orogeneze, orogeneza alpină. Diviziuni muntoase: Munții Retezat, Munții Gădeanu, Munții Țarcu, Munții Vulcan, Munții Cernei și Munții Mehedinți. Altitudini maxime: Munții Retezat, Vârful Pelega, Munții Gădeanu, Vârful Gugu, Munții Țarcu, Vârful Călanu, Munții Vulcan, Vârful Oslea, Munții Cernei, Vârful Dobrii și Munții Mehedinți, Vârful Stan. Alcătuire geologică. Grupa Retezat Gădeanu este alcătuită din roci metamorfice, șisturi cristaline, roci sedimentare cutate prezente doar la extremități, calcare, conglomerate gresii. Latitudinii ce depășesc 2000 de metri avem prezente și structuri glaciare. Forme de relief. Relieful castic reprezentat prin peșteri, peștera Topolnița, chei, suprafețe suspendate, dar și versanți abrupți. Relieful glaciar este prezent în special la altitudini mari, circuri, văi, morene, lacuri glaciare, lacul Bucura. Resurse naturale. Resurse de sol, păduri de rășinoase, pășuni și fânețe, terenuri arabile restrânse ca suprafață, ape curgătoare și ape termale. Resurse de subsol, huilă, marmură albă și gălbuie, andezite, nisipuri și petrișuri.